Principiul de funcționare al termostatului este relativ simplu, dar extrem de eficient. Atunci când motorul este rece, termostatul rămâne închis, împiedicând lichidul de răcire să circule spre radiator. Acest lucru permite motorului să ajungă mai repede la temperatura optimă de funcționare. Odată ce motorul ajunge la temperatura ideală, de obicei în jur de 85-105 grade Celsius, termostatul se deschide, permițând lichidului de răcire să circule prin radiator, unde acesta este răcit. Dacă temperatura motorului crește prea mult, termostatul rămâne complet deschis pentru a maximiza răcirea. În caz de defecțiune, motorul riscă să se supraîncălzească, ceea ce poate duce la avarii grave. Termostatul funcționează pe baza unui element sensibil la căldură, adesea umplut cu ceară. Pe măsură ce ceara se încălzește și se dilată, aceasta acționează un mecanism care deschide valva.